Pe data de 15 ianuarie anul curent, la Clubul Țăranului Român a avut loc comemorarea a 165 de ani de la moartea lui Eminescu de către comunitatea a-română din București. Acest eveniment a fost organizat de către Biblioteca Culturală a-română Avdela și a constat într-o dezbatere a influenței poeziei eminesciene în contextul limbii și culturii a-române. Eminescu pentru cultura română a însemnat exact ce a însemnat pentru toată cultura românească. Adică aceia care au venit în contact cu scrierile lui Eminescu în secolul al XIX-lea, aceia români și intelectuali, bineînțeles, în special cei care s-au dedicat literelor și studiilor de filologie și cei care au creat poezie și literatură, aceia se simțeau profund români și făceau parte din acel curent care s-a declanșat la începutul secolului, prima jumătate a secolului al XIX-lea, între români, sub oblăduirea statului român și s-a consolidat cu colaborarea cu Imperiul Otoman. După obținerea independenței, acel curent, în virtutea căruia s-au deschis o serie de școli românești în care au fost formați a românii pentru ca să cultive limba română între ei și pentru ca să-și consolideze identitatea etnică românească. Moștenirea lui Eminescu așadar nu este doar printre români, ci și printre culturile ce l-au citit și și-au găsit reflecția în lirismul romantic al marelui poet român. Însă această asociere a culturii a-române cu viața lui Eminescu nu a fost întâmplătoare. Însemnate personaje din viața sa de origine române l-au ajutat pe acesta fie să-și publice, fie să-și găsească recunoaștere socială, observându-i în același timp talentul poetic. El fiind junimist, da? Trebuie să vorbim în mod obligatoriu despre Titu Maiorescu. Titu Maiorescu, care este prezentat fie ca un mare protector al lui Eminescu, nu? Care l-a și trimis la studii la Viena și a fost foarte întristat că nu și-a luat doctoratul, numai că Eminescu nu avea nevoie de doctorat, pentru că el deja, așa cum spune eu, recent un istoric literar și un critic literar român excelent, Mihai Zamfir, era deja format la 19 ani și pur și simplu căuta peste tot și nu putea să gândească convențional, în termenii obișnuiți, dar Titu Maiorescu însuși descinde pe linie maternă dintr-o familie românească aristocratică care se cheamă familia Popazu și pe care o dă ca atare George Călinescu în istoria literaturii române. După aceea, foarte important pentru Eminescu în cadrul junimii, a fost marele istoric, membru al Academiei Române, a românul Ioan Caragiani, care era născut în Avdela Pindului și care traduce pentru prima oară substanțial Homer în limba Iliada în limba română. Nu așa cum o face românul mult mai târziu, face o traducere în proză, dar oricum el este cel care a scris cele două volume fundamentale despre istoria a românilor. În registrul poeziei sale însă, Eminescu a purtat un estetism liric ce nu de puține ori a impresionat și a influențat literatura și spiritul poetic a român prin traducerea versurilor marelui poet și mai apoi prin emularea a aceluiași simț poetic în limba română. În primul rând, a român este evident că, cel puțin din perspectiva viziunii eminesciene, care până la urmă cobora până la Platon și până la presocratici, este evident că erau sensibili la o lume pe care ei au moștenit-o și în același timp Eminescu a reprezentat pentru ei și un fel de apărător și un ideal din perspectiva realizării și a performanței în domeniul poeziei. George Perdichis, spre exemplu, care îl traduce pentru prima oară pe Eminescu și care publică Luceafărul în traducerea română în 1940, chiar are un dialog imaginar cu Eminescu și în acel dialog îl ia ca apărător pe Eminescu pentru cultura română și pentru istoria română. Așadar, iată că bogăția lingvistică a acestui mare om de versuri a traversat granițele geografice, ajungând la inimile tuturor românilor și grăitorilor de limbă, fie cea română sau una de sorginte românească, îmbogățind așadar sufletele acestora cu înțelegerea frumuseții poetice a unei limbi unice și atât de izolate
într-un spațiu balcanic plin de disensiuni și controverse etnice.